În timp ce Ponta anunță că guvernul funcționează fără probleme, Liviu Dragnea face tot posibilul să-l oprească. În PSD este mobilizarea generală pentru prezentarea moțiunii de cenzură. Parlamentarii partidului au fost chemați prin SMS mâine la muncă. În timp ce Liviu Dragnea nu a mai făcut declarații publice de două zile, au ieșit la atac numele grele din PSD. Schimbarea la față a lui Grindeanu ar fi partea unui plan diabolic gândit de luni bune. Deși sediul central al Partidului Social-Democrat pare pustiu, în spatele ușilor închise se fac calcule și se pregătesc strategii. Aproape de miezul nopții, partidul anunța că duminică se citește moțiunea. Am decis să convocăm colegii parlamentari pentru duminică și duminică, începând cu ora 16:30, în plenul Parlamentului se va citi moțiunea de cenzură. Următorul pas a fost chemarea tuturor parlamentarilor coaliției la muncă. Un SMS i-a anunțat pe aleșii PSD că prezența mâine în plenul Parlamentului este obligatorie. Să facem cu toții un efort pentru semnarea moțiunii de cenzură. Prezența obligatorie. Trebuie să adoptăm și acest demers, această moțiune, tocmai pentru a instala un guvern legitim. Reacția care a întârziat a fost chiar cea a lui Liviu Dragnea. De două zile, președintele PSD nu a mai făcut declarații. Acum cred că este foarte clar cu al cui creier gândește domnul Grindeanu. Și am să îi cedez domnului Grindeanu locul de ministru de interne și presupun că va face tot ce spune secretarul general. Nici provocările lui Sorin Grindeanu nu au reușit să obțină un răspuns din partea lui Liviu Dragnea. A reacționat însă primarul general al capitalei. Nu are niciun drept moral domnul Grindeanu să-i ceară demisia domnului Dragnea. Are un singur drept, să-și ceară scuze. Acum, la final, înțeleg că nu se mai raportează la noi, cei care l-am susținut pentru a ajunge prim-ministru, face raportări la președintele țării. Este incorrect. Însă președintele Iohannis a dat din nou de înțeles că nu se va implica în lupta din PSD. Numai de asta n-am avut nevoie și am solicitat PSD-ului pe toate căile de comunicare să termine repede această criză și să mergem mai departe.